La un moment dat în viață, fiecare dintre noi simte chemarea unei schimbări profunde. Poate că te-ai întrebat în tăcere: cum îmi pot schimba viața pentru totdeauna? Răspunsul, deși nu e simplu, se află adesea în modul în care ne raportăm la lume și la noi înșine. Filosofia stoică, moștenirea de înțelepciune a unor gânditori precum Marcus Aurelius, Epictet sau Seneca, ne oferă îndrumări atemporale pentru transformarea interioară. Chiar și în vremurile moderne, autori precum Jonas Salzgeber sau Ryan Holiday readuc în prim plan aceste idei vechi de mii de ani, arătându-ne cum să le aplicăm în viața de zi cu zi pentru a deveni mai puternici, mai împăcați și mai înțelepți. În cele ce urmează vei descoperi 10 pași esențiali pentru a-ți schimba viața pentru totdeauna, inspirați din stoicism. Acest drum nu este unul ușor sau rapid, dar fiecare pas te conduce către o versiune a ta, mai calmă, mai curajoasă și mai stăpână pe sine. Te invit să parcurgi aceste principii cu mintea deschisă și cu sufletul liniștit, ca într-o meditație ghidată. Pregătește-te să reflectezi profund la viața ta, să-ți pui întrebări și să găsești răspunsuri dincolo de zgomotul cotidian. Fiecare pas vine cu propria sa înțelepciune și provocare. Ia-le pe rând, respiră adânc și gândește-te cum se aplică ele în existența ta. Transformarea adevărată începe din interior, din felul în care gândești, simți și acționezi. Așadar, hai să începem această călătorie în 10 pași spre o schimbare profundă și de durată. Pasul 1 îmbrățișează o filozofie de viață resilientă. Primul pas către o schimbare profundă este să îmbrățișezi o filozofie de viață resilientă. Asta înseamnă să adopți o perspectivă nouă asupra lumii și a rolului tău în ea, una inspirată de înțelepciunea stoicilor. Stoicismul este mai mult decât o idee antică, este un mod de a trăi care te învață cum să rămâi calm și puternic sufletește chiar și atunci când viața devine dificilă. Gândește-te la stoicism ca la o busolă interioară. Marcus Aurelius, împăratul filosof, și-a găsit liniștea conducând un imperiu haotic urmând această busolă. Epictet, un sclav eliberat devenit profesor, și Seneca, consilierul unui împărat, au demonstrat prin viețile lor că filosofia poate fi practicată, nu doar discutată. Prin stoicism, ei au arătat că fericirea autentică vine din caracterul nostru, nu din circumstanțe exterioare. Îmbrățișând o asemenea filozofie, îți asumi responsabilitatea pentru propria viață. Încetezi să mai dai vina pe soartă sau pe alții pentru nefericirea ta. E chiar cum remarcă autorul contemporan Jonas Salzgeber: stoicismul ne face responsabili și ne răpește orice scuză de a nu trăi cea mai bună viață posibilă. În clipa în care accepți acest adevăr, începi deja să schimbi ceva profund în modul în care privești lumea. Realizezi că puterea de a-ți transforma viața îți aparține. Pasul 2. Concentrează-te pe ceea ce poți controla. Epictet spunea: dintre toate lucrurile care sunt pe lume, unele depind de noi, iar altele nu. Această idee simplă stă la baza celui de-al doilea pas. Concentrează-te pe ceea ce poți controla. De multe ori, ne consumăm energia și liniștea încercând să schimbăm lucruri care nu țin de noi. Stoicii ne îndeamnă să facem diferența clară între ceea ce este sub controlul nostru și ceea ce nu este. Cu alte cuvinte, stă în puterea ta felul în care gândești, alegerile pe care le faci, efortul pe care îl depui și atitudinea cu care întâmpini evenimentele. În schimb, nu stă în puterea ta vremea de afară, trecutul, opiniile altora despre tine sau multe dintre circumstanțele în care te afli. Acceptând aceste limite, începi să experimentezi o formă de libertate interioară. Nu te mai lași tulburat de tot ce se întâmplă în jur. Când îți concentrezi atenția și resursele doar asupra a ceea ce poți influența direct, viața devine mai simplă și mai limpede. În loc să te frămânți pentru rezultate pe care nu le poți garanta, îți faci datoria cât poți de bine și lași restul să fie cum va fi. Această acceptare nu înseamnă resemnare pasivă, ci înțelepciune activă. Îți alegi bătăliile care contează cu adevărat. Paradoxal, renunțând să controlezi incontrolabilul, vei simți că deții un control mai mare asupra propriei tale vieți.
Pasul 3. Cultivă virtutea ca pe bunul tău cel mai de preț. Al treilea pas este să cultivi virtutea ca pe cel mai de preț bun al tău. Pentru stoici, binele adevărat nu se măsoară în bogății, faimă sau plăceri trecătoare, ci în caracterul și virtuțile noastre. Ei credeau că o viață bună este o viață trăită în virtute, adică trăind corect, cu înțelepciune și integritate, indiferent de circumstanțe. Gânditorii stoici au identificat 4 virtuți cardinale pe care să-ți clădești existența: înțelepciune, curaj, dreptate și cumpătare, măsură și stăpânire de sine. Aceste principii sunt ca niște stele polare care te ghidează când ai de luat decizii dificile. De pildă, în loc să urmărești doar interesul propriu, vei căuta și ceea ce este drept și echitabil. În loc să cedezi fricii, vei apela la curaj. În loc să te lași purta de exces și de dorințe nestăpânite, vei practica moderația și autocontrolul. Cultivând aceste virtuți, îți construiești un caracter puternic și demn. Caracterul bate orice avere sau statut exterior, pentru că el îți conferă o valoare pe care nimeni nu ți-o poate lua. Când virtutea devine busola ta, simți un sentiment profund de mulțumire sufletească. Indiferent ce se întâmplă în jur, știi că ai acționat onorabil și că ești în armonie cu principiile tale. Această congruență interioară este sursa unei stări de bine care nu depinde de norocul sau ghinionul vieții. În definitiv, schimbarea vieții în sens durabil vine atunci când te schimbi pe tine însuți în bine, zi de zi, prin alegerile tale morale. Pasul 4. Practică vizualizarea. Negativă al 4-lea pas poate părea contraintuitiv. Practica vizualizării negative. De obicei, ne ferim să ne gândim la lucruri rele. Însă stoicii aveau un exercițiu mental numit premeditatio malorum, premeditarea relelor, prin care își imaginau anticipat posibilele dificultăți sau pierderi. Scopul nu era să se înfricoșeze, ci, dimpotrivă, să se pregătească, sufletește și să aprecieze mai mult ceea ce au în prezent. Gândește-te la asta în felul următor. Uneori, frica de necunoscut este mai dureroasă decât realitatea însăși. După cum observa Seneca, suferim mai mult în imaginație decât în realitate. Așa că, în loc să lași imaginația să creeze în mod necontrolat scenarii de groază, preia tu controlul asupra ei. Imaginează-ți, calm și rațional, ce ai face dacă ți-ai pierde slujba, dacă s-ar întâmpla să pierzi pe cineva drag, sau chiar cum ai reacționa în fața propriei mortalități. La început poate părea sumbru, dar acest exercițiu are un efect eliberator. Când îți permiți să contempli posibilul rău într-un moment de liniște, capeți 2 lucruri prețioase: pregătire și recunoștință. Ești mai pregătit? Sufletește dacă viața chiar îți scoate în cale o pierdere sau un eșec. Nu vei fi luat pe deplin prin surprindere, pentru că te-ai gândit deja ce aș face dacă. În același timp, vei simți o recunoștință mai vie pentru ceea ce ai acum. Realizezi că nimic nu e garantat, nici oamenii dragi, nici sănătatea, nici bunăstarea. Această realizare te face să prețuiești prezentul mult mai intens, iar paradoxul este că, imaginându-ți din când în când ce poate merge rău, ajungi să te temi mai puțin de necunoscut și să trăiești mai liber. Pasul 5. Acceptă și iubește ceea ce ți se întâmplă. Al 5-lea pas este să accepți și să iubești ceea ce ți se întâmplă. În viață, multe lucruri nu merg conform planurilor noastre. Apar obstacole, pierderi, schimbări neașteptate. Atitudinea stoică în fața destinului este surprinzătoare. Nu doar să accepți inevitabilul, ci să îl îmbrățișezi ca și cum l-ai fi dorit. Acest principiu poartă numele de amor fați, iubirea sorții. La baza lui stă ideea că tot ce ni se întâmplă face parte din povestea noastră și merită primit cu inima deschisă. Epictet sfătuia: nu-ți dor ca lucrurile să se întâmple așa cum vrei tu, ci dorește-ți să se întâmple exact așa cum se întâmplă. Astfel, viața ta va decurge în liniște. Cu alte cuvinte, în loc să spui mereu, nu ar fi trebuit să fie așa despre ceea ce ți se întâmplă, mai bine spuneți, așa a fost să fie, ce pot învăța. De aici, când plouă peste planurile tale, nu blestema ploaia, ci găsește o cale să te bucuri și de vremea ploioasă.
Când întâmpini un obstacol, privește-l ca pe o parte naturală a drumului tău, ceva ce te poate întări sau îți poate redirecționa pașii, poate spre ceva și mai bun. Această atitudine de acceptare activă te eliberează de o cantitate enormă de stres și frustrare. În loc să te împotrivești realității și să suferi din cauza ei, alegi să colaborezi cu ceea ce îți oferă viața. Bineînțeles, asta nu înseamnă să devii pasiv sau fatalist. Dimpotrivă, înseamnă să pornești la drum de la realitatea curentă, nu de la cum ai fi vrut tu să fie. În felul acesta, orice s-ar întâmpla, rămâi împăcat. Știi că faci tot ce ține de tine, iar restul îl lași să fie. Sufletul tău capătă o liniște înțeleaptă, pentru că nu se mai zbate împotriva a ceea ce nu poate schimba. Cum te întreb pe tine, care dintre aceste prime 5 principii ți se pare cel mai dificil de pus în practică? Lasă-mi un comentariu mai jos cu gândurile tale. Sunt cu adevărat curios să aflu perspectiva ta. Iar dacă ți se pare util ce ai auzit până acum, nu uita să te abonezi la canalul Puterea Tăcerii, ca să nu ratezi și următoarele noastre reflexii profunde. Pasul 6. Transformă obstacolele în oportunități. Viața ne scoate în cale piedici la tot pasul. Transformă obstacolele în oportunități. Aceasta este arta de a privi dificultățile nu ca pe niște blocaje finale, ci ca pe niște trepte către dezvoltare. Marcus Aurelius avea un motto celebru: obstacolul în acțiune avansează acțiunea. Ceea ce stă în cale devine calea. Cu alte cuvinte, chiar și atunci când ceva îți stă în drum, acel ceva poate deveni parte din drumul tău spre succes. Gândește-te la un obstacol recent din viața ta. Poate fi orice: un eșec profesional, o problemă de sănătate, o dezamăgire personală. O abordare obișnuită ar fi să te descurajezi sau să abandonezi. Însă o abordare stoică este să te întrebi: cum pot folosi această provocare în avantajul meu? Ce pot învăța de aici? Poate acel eșec te învață o lecție prețioasă și te împinge să devii mai bun. Poate problema de sănătate te face să acorzi mai multă grijă corpului tău și să dobândești obiceiuri mai sănătoase. Fiecare dificultate ascunde o ocazie de creștere. Autorul contemporan Ryan Holiday și-a intitulat chiar o carte, Obstacolul este calea, inspirându-se din aceleași principii stoice. Ideea lui și a stoicilor înaintea lui este că adesea progresăm cel mai mult nu în ciuda obstacolelor, ci datorită lor. Când adopți această mentalitate, îți schimbi reflexul în fața problemelor. Nu te mai întrebi de ce mi se întâmplă tocmai mie, ci cum pot transforma asta într-un lucru bun. Devii inventiv, perseverent și rezilient. În loc să te blochezi, cauți soluții pe căi nebănuite. Și astfel, obstacol după obstacol, îți croiești un drum tot mai solid către țelurile tale. Pasul 7. Stăpânește-ți emoțiile negative. Furia, anxietatea, invidia, tristețea copleșitoare ne pot deturna de la calea noastră și pot distruge liniștea interioară. Pasul 7. Stăpânește-ți emoțiile negative te învață să nu mai fii sclavul acestor trăiri, ci să le îmblânzești prin rațiune și înțelegere de sine. Stoicii nu ziceau să nu simțim nimic. Ei înșiși erau oameni cu emoții, dar ne îndemnau să nu lăsăm emoțiile destructive să ne conducă viața. Ei reamintesc un adevăr psihologic profund. Nu evenimentele în sine ne tulbură, ci interpretarea pe care o dăm noi evenimentelor. Imaginează-ți că cineva te insultă sau te critică pe nedrept. Prima reacție ar putea fi mânia, ori rănirea orgoliului. Dar aici intervine practica stoică. Oprește-te o clipă și analizează situația. Întreabă-te: de ce mă simt astfel? Ce gând din mintea mea provoacă această furie sau tristețe? Îmi imaginam cumva că meritam alt tratament? Adu-ți aminte de pasul 2. Dacă opinia altuia despre tine nu e sub controlul tău, merită să te consumi la infinit? Probabil că nu. În loc să reacționezi imediat, respiră adânc și privește lucrurile dintr-o perspectivă mai largă. Poate celălalt are o zi proastă și își varsă frustrările. Poate critica lui, chiar dacă nepoliticoasă, conține un sâmbure de adevăr de la care poți învăța. Astfel de reflexii calme îți difuzează emoția negativă și o transformă într-o înțelegere sau într-un impuls de a acționa constructiv.
Prin exersarea constantă a acestui autocontrol emoțional, vei observa că nimic nu te mai doboară cu una, cu două. În loc să fii o frunză purtată de vântul capriciilor emoționale, prinde rădăcini adânci în calm și rațiune. Deciziile tale vor fi mai înțelepte, relațiile mai armonioase, iar tu te vei simți mult mai împăcat. Desigur, este nevoie de practică. Nimeni nu devine imperturbabil peste noapte. Însă fiecare moment în care reușești să rămâi calm în fața unei provocări emoționale e o mică victorie pe drumul schimbării tale în bine. Pasul 8. Trăiește în momentul prezent. Prezentul este singurul timp în care putem acționa efectiv. Însă mintea noastră fuge adesea în altă parte, la trecutul pe care nu-l mai putem schimba sau la viitorul pe care nu-l putem cunoaște. Pasul 8. Trăiește în momentul prezent. Te invită să-ți aduci atenția înapoi aici și acum, de fiecare dată când o vezi rătăcind. Stoicii prețuiau prezentul, numindu-l singura certitudine a vieții. Trecutul s-a dus, viitorul nu e garantat, doar clipa de față îți aparține cu adevărat. Gânditori ca Marcus Aurelius își reaminteau mereu să fie prezenți în ceea ce făceau în acumul vieții lor de zi cu zi. Pentru a trăi cu adevărat în prezent, încearcă și tu să fii pe deplin implicat în activitatea curentă, oricât de banal ar părea. Dacă bei o cană de ceai, bucură-te de aromă și de căldură. Dacă lucrezi la un proiect, concentrează-te doar la acel lucru, fără să-ți lași mintea să zboare în altă parte. Când stai de vorbă cu cineva drag, ascultă-l cu atenție deplină, ca și cum numai acel moment ar exista. Desigur, mintea va continua să alunece spre griji viitoare sau amintiri trecute. Este în natura ei. Însă de fiecare dată când observi că se întâmplă asta, adu-o gentil înapoi. Poți folosi respirația ca ancoră. Concentrează-te câteva clipe pe aerul care intră și iese din pieptul tău. Simte-ți corpul în spațiul în care ești. Aceste mici antrenamente de conștientizare te ajută să reintri în trup și în prezent. Iar cu timpul, vei vedea că prezentul, oricât de imperfect, are farmecul lui. Îți dai voie să trăiești pe deplin fiecare zi, în loc să fii doar un spectator distrat al propriei existențe. Pasul 9. Arată bunătate și înțelegere față de ceilalți. Schimbarea vieții tale nu se rezumă doar la relația cu tine însuți, ci și la modul în care interacționezi cu ceilalți. Pasul 9. Arată bunătate și înțelegere față de ceilalți, subliniază că suntem ființe sociale, parte dintr-o comunitate mai mare, și că bunăstarea noastră depinde în bună măsură de calitatea legăturilor cu oamenii din jur. Filosofii stoici considerau compasiunea și toleranța drept virtuți esențiale. Oriunde există o ființă umană, există și oportunitatea pentru bunătate, spunea Seneca, reamintindu-ne că în fiecare zi avem nenumărate prilejuri să fim buni unii cu alții. A arăta bunătate nu înseamnă doar gesturi mari și vizibile. Poate fi la fel de simplu ca a asculta cu răbdare pe cineva care are nevoie să vorbească, a oferi un cuvânt de încurajare, a ierta o ofensă minoră sau a da o mână de ajutor cuiva aflat în dificultate. La fel de importantă este și înțelegerea motivelor pentru care ceilalți se poartă uneori urât. Stoicii ne îndeamnă să ne amintim că oamenii care comit nedreptăți sau ne rănesc o fac adesea din neștiință, din frică sau din propriile lor suferințe, nu neapărat din răutate pură. Dacă cineva te tratează nedrept, încearcă să nu răspunzi cu aceeași monedă. Poate acea persoană nu a învățat încă alt mod de a acționa. În loc să-ți umpli inima cu ură, privește situația detașat și întreabă-te: ce aș câștiga dacă aș riposta la fel? Cel mai probabil, doar și mai mult conflict și amărăciune. Practicând bunătatea și iertarea, faci pace nu doar cu ceilalți, ci și cu tine însuți. Renunți la povara resentimentelor care ți apasă sufletul, te eliberezi. Vei observa că relațiile tale devin mai armonioase și că atragi la rândul tău bunătate din partea altora. Chiar dacă gesturile tale nu sunt întotdeauna răsplătite imediat, tu vei dormi mai liniștit știind că ai ales calea mai dreaptă. În timp, prin exemplul tău calm și amabil, îi poți inspira și pe alții să fie mai buni. Iar viața ta se schimbă profund când te înconjoară o atmosferă de respect și compasiune, în loc de ostilitate. Pasul 10. Reflectează zilnic asupra progresului tău.
Ultimul pas, dar cu siguranță nu cel mai puțin important, este să reflectezi zilnic asupra progresului tău. Schimbarea adevărată nu se întâmplă dintr-o dată, ci prin mici ajustări și îmbunătățiri continue. De aceea, stoicii obișnuiau să își rezerve timp în fiecare zi pentru a-și examina gândurile și faptele. Seneca povestește că, în fiecare seară, după ce casa se cufunda în liniște, își punea singur întrebări despre ziua ce a trecut. Ce am făcut bine astăzi? Ce am greșit? M-am purtat conform principiilor mele? Astfel putea să încheie ziua în păcat și să se pregătească să fie mâine un om mai bun decât a fost astăzi. Poți adopta și tu acest obicei al reflecției zilnice. Găsește câteva minute, fie seara târziu, fie dimineața devreme, pentru un dialog sincer cu tine însuți. Unii își notează gândurile într-un jurnal, alții pur și simplu stau în liniște și își trec în revistă evenimentele zilei. În minte, important este să fii onest și constructiv. Felicită-te pentru ceea ce ai reușit să faci bine, chiar dacă a fost un pas mic înainte. Recunoașteți, fără să te blamezi excesiv, momentele în care ai dat greș sau ai deviat de la principiile propuse. Întreabă-te cum aș putea proceda mai bine data viitoare și ce pot învăța din ceea ce s-a întâmplat astăzi. Prin această practică de autoevaluare continuă, te asiguri că nu mergi pe pilot automat prin viață. Fiecare zi devine o ocazie de a progresa conștient. Vei observa în timp schimbările acumulate. Poate ești mai calm decât erai acum o lună, sau mai disciplinat sau mai empatic. Celebrând aceste victorii mărunte și corectând cursul atunci când te abați, îți menții viața pe traiectoria dorită. Iar când vei privi înapoi peste ani, vei vedea cât de departe ai ajuns prin puterea acestor reflexii zilnice. Acesta este secretul unei transformări durabile, să continui mereu să înveți din propria experiență și să nu încetezi niciodată să crești. Am ajuns la finalul acestei călătorii în 10 pași spre transformare. Sunt tare curios. Care dintre acești 10 pași crezi că ar avea cel mai mare impact asupra vieții tale dacă ai începe să-l practici chiar de azi? Scrie răspunsul tău în comentarii. Aș vrea să aflu ce ai descoperit despre tine parcurgând această listă. Și bineînțeles, dacă nu te-ai abonat încă la Puterea Tăcerii, te invit să o faci chiar acum pentru a continua împreună explorarea acestei înțelepciuni interioare. Dacă ai rămas până aici, ai respectul meu profund. Abonează-te la canalul nostru pentru a crește în tăcere și a fi la curent cu noi.